Monologul puiului de vorbe. Albastru sunt în ferma cenușie, iar pentru asta bun de abator. În cușcă de metal ținut, faimul. Nu sunt băgat că trebuie să mor. M-aș jupui de viu să scap de această noblețe grea. Aș năpârli pe loc, dar albăstriul meu ca o năpasă triumfă în blana mea fără loc. Năprasnic urlu și mă iau la trântă cu cerul, trâmbițând spre stele reci ca să implor ori libertatea pură, ori blana năpărită în veci de veci. Un domn străin, cum fiind pe aici totanul, m-a imprimat cu un ur. Ce nebun! Dar cum ar mai urla și el, sermanul, numai o clipă în locul meu să-l pun. Mă zvârcolesc și sar bezmetic, însă nu-i chip să cap și nici să crăp de tot. Dar cheaul meu natal cu plasa strânsă mă ține sclav. Să evadez nu pot. Doar când deschisă ușa în răsară, după un prânz cu pește împuțit, fără să vreau, m-am repezit afară și în hăstelar deodată m-am trezit. Călăuzit de vii oglinzi lunare, am înțeles în zborul meu stingher că cerul nu-i și el o cușcă mare, cum îl vedeam din cușca mea de fier. Eram eu însumi, flecărind sub astre cu pomii legănați de un vis polar. Săpada lor cu irizele albastre nu cunoștea cumplitul meu oșmar, dar singur și întristat mi-am plâns de milă, înțelegând de viscole bătut că libertatea asta e prea fragilă atunci când în robie te-ai născut. Mereu captiv am înțeles cu groază că după fermă plâng și că o iubesc, când cușcă sub agratiilor pază. Mi-i patria, ținutul meu ceresc. Dar mari prefaceri se petrec la cârmă și chiar aici la fermă, căci dacă într-un sac ne sugrumau cândva, azi doar cu o sârmă electrică ne vin urgent de hac. Duios, la pona mea cu două fețe mă mângâie pe cap, pe gât, pe ster. Ce mână! Doamne, ce blândețe! Dar în ochii ei de înger, ce infern! Mă va salva de bol și din tot locul mereu de hrană îmi va face rost. Dar într-un zi când va veni sorocul, trădarea e în fișa ei de post. Cu o sârmă va arde atunci ficații și va scânci cu vaci păreri de rău. Fiți mai mari, salariații și angajați la fermă și un călău. Ca bunii mei m-aș vrea, fără prihană, dar m-am născut captiv în vremuri noi și stevătata cerului ce-mi dă hrană, mă mângâie și mă ucide.